Bună! Sunt Ana Maria și azi vorbim despre sănătate. Uneori ne simțim mai obosiți, dureri musculare, articulare, anemie sau sângerări gingivale. Vindecarea rănilor mai lent sunt simptomele unei carențe de vitamina C. Vitamina C lichidă este soluția pentru persoanele care vor să-și păstreze un sistem imunitar foarte puternic, să ne protejăm de infecții în organism, să avem o digestie mult mai benefică și mai bună pentru corp, o inimă sănătoasă și rezistentă și ar fi multe de spus despre vitamina C. Mai multe detalii prin mesaj. Până atunci, vă doresc sănătate!